Am urcat un etaj de la Office Dent, suntem la Mile Dental Art Concept cu Leti Miliare, proprietara acestei afaceri. Să rămână. Bună! Ce faci? Mulțumesc bine! Cum mergea afacerea? Foarte bine! De ce? Era o glumă. Am înțeles. Din ce știu eu, și știu de la tine, deci ar trebui să știu bine, ești absolvent al Liceului de Artă din Ploiești. Exact. Cum ai ajuns să te ocupi de afacerea asta, care nu are multe în comun, în opinia mea, cu arta? De ce nu? Are? Sigur că da. Tehnica dentară este o artă, pentru că în acest laborator ne axăm foarte mult pe ceramică, ceea ce înseamnă că intrăm în culoare, în straturile dinților și se leagă lucrurile. Exact. Dar totuși, cum s-au legat în cazul tău? Ai simțit un fior în clasa 12 acum că am să fiu artistă a acestei tehnici? Sau nu, ceva mai simplu de atât? De ce am făcut eu această pasiune? Când eram mică, am fost traumatizată, să spun, că am avut un mic accident. Mi-am rupt cei 2 centrali. Așa. Și atunci am avut ocazia de a intra prima oară într-un laborator de tehnică dentară și să cunosc acea tehniciană care mi-a făcut dinții. În momentul când mi-a pus, am avut un sentiment unic, un sentiment pe care vreau să redau la rândul meu pacienților mei. Ți-ai găsit vocația, practic. Da, exact. Am avut acel sentiment de a face oamenii fericiți, știi? Cum am fost și eu la rândul meu. Și aș vrea să transmit acest sentiment mai departe. Pentru că chiar în momentul când îți lipsește zâmbetul, da, ești un om trist. În momentul când ai un zâmbet perfect, atunci poți zâmbi, știi? Am înțeles. Și ai decis să... Deci, practic, ți-ai găsit cumva vocația. Întrebarea mea e, ai decis să o faci asta la cel mai înalt nivel și așa a apărut acest laborator de lux? Sau am început treptat, da, treptat ca oricine. Ai făcut studiile superioare? Am făcut studiile superioare de tehnică dentară la București. Urmând să m-am angajat chiar din prima zi de facultate, am ajuns într-un laborator unde am învățat ușor, ușor. Apoi am început să... Am plecat, da, exact. Am plecat în Italia, am lucrat acolo. Ai lucrat în Italia în domeniul ăsta? Da, exact. Într-un laborator de estetică. Am avut norocul de a ajunge acolo și de a cunoaște foarte multe lucruri noi. Sunt mai bun decât noi la capitolul ăsta? Pot să spun că am învățat foarte multe lucruri în acea perioadă, în 2003, să spunem. Atunci am fost plecată. Urmând să mă reîntorc, am fost din nou angajată, m-am reîntors și atunci am mai fost plecată prin Germania, în Franța, tot așa pe specialitate pentru a capta informație și a putea să fiu tot timpul informată vis-a-vis de ce se întâmplă nou, știi? În domeniul ăsta ești obligat să faci turul Europei ca să te desăvârșești profesional sau a fost opțiunea ta? Nu, a fost opțiunea mea de a învăța. Fiecare în parte are unicitate în ceea ce face și atunci am vrut să iau de la fiecare câte ceva ca să pot oferi la rândul meu mai multă informație, nu știu cum să-ți spun... Să fii pregătită pentru orice... Exact. În orice clipă, în momentul când găsești ceva nou, să pot să realizez fără niciun fel de problemă. Când ai început afacerea asta? Când a apărut Mile Dental Art Concept? Deja în numele tău ai dreptate. Include și artă, deci se vede legătura. Exact. Când ai început afacerea? În 2008. Pe 26 septembrie, deci mai avem puțin și facem 2 ani. Am înțeles, foarte frumos. Dacă știam, veneam pe 26. Nu e nicio problemă, oricum, probabil o să ne întâlnim pe 26 să sărbăm 2 ani. Anul trecut am sărbat 1 an de zile, organizând un curs de estetică a formei și a culorii, unde l-am avut invitat pe domnul Francesco Ferretti, mare estetician, unde am avut ocazia de a arăta și celorlalți ce se întâmplă și în afară și au avut posibilitatea de a accepta o informație nouă vis-a-vis de estetică, vis-a-vis de formă, vis-a-vis de culoare. Să înțeleg că dotările actuale ale acestui laborator
sunt făcute pentru că ți-au ajuns banii de ele sau pentru că le-ai văzut afară, în forma asta și ai vrut să faci ceva la nivel occidental? Am vrut să fac ceva unic, pentru că dacă te uiți un pic în jur, o să vezi că fiecare element de aici, în care am pus foarte mult suflet, deci fiecare lucru l-am făcut cu foarte multă pasiune. Până și masa aceasta pe care, de care mie mi-e frică. Exact, este o insulă în formă de molar, pe care nu o găsești oriunde, este un concept propriu și am reușit să-l... E o investiție din fonduri proprii sau ai accesat, ai luat fonduri, credite bancare? Credite bancare, bineînțeles, pentru că la asemenea nivel îți dai seama că am două mâini și... Mai există vreun laborator în Ploiești care să aibă dotări pe care tu nu le ai și ți le dorești? Din câte știu eu, nu. Din câte știu eu, nu. M-am axat foarte mult pe materiale de calitate, pe aparatură de foarte mare calitate și atunci ceea ce ofer la rândul meu, pe lângă mâna de lucru, ofer și aparatura care mă ajută extraordinar de mult, că fără ea nu putem face absolut nimic. Și eu am fost la cursuri prin străinătate, am fost la expoziții, tot timpul sunt pusă în temă de ce se întâmplă. E scumpă povestea asta? Foarte câte costă scumpă. Să te instruiești? Cât cheltui pe an pentru așa ceva? Depinde. 2009, să spunem. 2009 a fost un an plin de informație, pentru că am ajuns și la expoziția de la Köln, care se organizează odată la 2 ani, unde este cea mai mare expoziție din lume și acolo îți poți lua foarte multă informație de ce se întâmplă nou. Dar sunt multe cursuri la care mă duc ca să fiu informată. Acum, pentru că ai pomenit și de aparatura scumpă și sofisticată pe care o ai și pentru că ai pomenit și de cursurile astea, mi se pare normal să te întreb ce e mai important în domeniul tău, să ai sculele bune sau oamenii potriviți? Știi, este o legătură între aparatură și om. Aparatura nu poate merge fără om, omul nu poate să creeze fără aparatură, știi? Deci este un tot unitar. Și oamenii din jurul nostru, pe care Mihai mai filmează din când în când, sunt angajații tăi sau care este? Sunt absolvenți ai facultății care învață, urmând... Sunt în practică sau într-un stagiu profesional? Într-un stagiu profesional, urmând pe viitor să vedem cum ne descurcăm, să facem o colaborare frumoasă. În sensul că tu ești interesată să angajezi în acest moment? Sunt interesată pentru că am 29 de posturi de lucru, după cum ai observat, spațiul este foarte generos și atunci sunt interesată de a angaja personal pregătit sau nepregătit, pentru că ceea ce fac eu în acest laborator este unic, știi? Și atunci acea informație trebuie să le ofer eu, știi? Am înțeles. Tocmai îți spuneam că am captat informația din mai multe locuri și atunci trebuie să o dau mai departe, știi? Ok, ai 29 de posturi de lucru, ai o grămadă de colaboratori în momentul ăsta care învață. Clienții unde sunt? Clienții cum vin la tine? E genul de companie în care ai o secretară, un poftiți, vă rog? Da, sigur că da. Cum să da? Exact. Lucrez cu doctori stomatologi, mai mulți doctori stomatologi, pentru că este normal. Și... Cum îi alegi? Vin la tine și îți spun am un client cu următoarea lucrare sau îi alegi tu? Pe medicii stomatologi cu care lucrezi? Știi, cea mai bună reclamă este din vorbă în vorbă. Știi, exact lucrul ăsta s-a întâmplat și la mine. Ești recomandată și recomandată la rândul meu, la rândul... Da, am înțeles. Exact. Totul merge în lanț la tine. Dar, uite, acum hai să ne întoarcem la clienții obișnuiți, la oamenii de rând care vin să-și repare un dinte, mai mulți... Nu au acces personal la mine decât dacă sunt trimiși de către un medic stomatolog pentru un mulaj, nu? Pentru exact, pentru o culoare. La mine ajung numai pentru culoare. Pentru că în momentul când văd pacientul, pot intra în personalitatea fiecăruia.
de la relația între tu, forma practic, feței, forma gurii, forma dentolabială, știi? Da, și atunci ne-ai pierdut cu termenul ăsta, să știi. Ok, Deci vorbim despre dinți. Da, exact. În regulă. Da. Bun, atunci hai să reformulez. Cum ai recomandat unui plăieștean obișnuit să-și aleagă laboratorul de tehnică dentară în care o să-i se facă lucrările? Pentru că el se duce la un medic stomatolog și ăla îl pune în fața unui fapt împlinit sau poate să-i spună: domnule, vreau să-mi faci dinții la... Pacientul are posibilitatea de a-și alege laboratorul. Și cum să facă asta? După ce criterii? În momentul când ajunge la un doctor stomatolog, poate spune: eu am auzit despre serviciile acelui laborator, da? Și aș vrea să încerc să-mi fac lucrarea la ei. Și atunci doctorul vorbește cu mine și... Și tu cum îl poți... Să zicem că apar eu pe aici, trebuie să-mi schimb un dinte care s-a desumflat de-a lungul timpului și tu îmi spui că, uite, ți-am luat culoarea, ți-am luat forma, dar trebuie să mă și convingi. Poți să-mi faci vreo simulare, vreo chestie? Sigur că da, cum să nu. Se face o simulare în ceară, se numește WOX-UP, unde eu îți pot explica forma și culoarea viitorilor tăi dinți. Se fac fotografii înainte și după și se fac fotografii și cu WOX-UP-ul respectiv. Am înțeles. Și atunci tu ai posibilitatea de a vedea dacă îți plac sau nu dinții. Dar având în vedere că îmi place să simt forma și să văd culoarea, atunci de obicei pacienții sunt mulțumiți, știi? Ai adus vorba de pacienți mulțumiți. Care a fost cea mai trăznită cerere care ți-a fost adusă? Printr-un medic stomatolog sau direct? Nu, printr-un medic stomatolog este normal. Au fost tatuajele pe dinți. Prima fac tatuaje pe dinți. Cu acordul părinților, presupun. Exact. Exact. Există aceeași regulă ca la tatuajele corporale? Adică nu. Acolo există o normă a Ministerului Sănătății care impune. Minorul trebuie să vină cu acordul scris sau... Nu. În general, pe dinții permanenți fabricați se pot aplica fel de desene sau... Și cum faceți tatuajul? Exact cum se face un tatuaj obișnuit? Adică aia zgârie stratul superficial al pielii și îl colorează? Se pictează la microscop. Avem o paletă de culori pe care le aplicăm și facem un desen. Și puteți reproduce imagini sau sigle sau... Da, orice. Da? Se poate face. Se face un desen înainte, ca să vezi despre ce e vorba și ceea ce îți dorești, pentru că totul se pleacă de la o temă. Dacă tu îți dorești, nu știu, să-ți faci un lan de grâu. Un lan de grâu, un pescăruș, nu știu, înțelegi? Da. Înainte îl desenăm pe hârtie și apoi îl aplicăm, și îl aplicăm pe dinți.